Bine v-am regăsit la Ziua Live. Vorbim în această ediție a emisiunii despre cultură și celebrarea competențelor și a realizărilor, dar și despre sport și empatie, adică despre două evenimente care vor marca acest final de aprilie la Cluj. Unul dintre ele este Gala Laureaților, al doilea sau primul în ordine cronologică este Rota Run for Charity, două evenimente care au foarte multe lucruri în comun, în primul rând pentru că îi aduc pe clujeni împreună prin două metode diferite, dar mai au un lucru comun. Matei Mico, invitatul meu de astăzi. Matei, mulțumesc că ai acceptat invitația mea. Eu mulțumesc, Mihai, că putem rediscuta aceste evenimente care, iată, devin un fel de obișnuință la Cluj-Napoca. Cronologic, mai întâi avem Gala Laureaților. Gala, așa e, da, 23. Joi 23 aprilie, la ora 19, la Cinema Teatru Florin Piersic, și ca toate evenimentele culturale organizate de Asociația Culturală Pro Transilvania, intrarea este pe bază de invitații, deci sunt evenimente oferite gratuit. Invitație, dar gratuite, să spunem. Invitații, dar sunt gratuite, care se pot ridica de la caseria Cinema Teatru Florin Piersic sau pe online de la Eventim. Așa, deci, cine dorește să participe la eveniment, încă mai sunt locuri? Încă mai sunt locuri, deci trebuie să intre pe eventim.ro și să-și comande, să spunem, invitațiile sunt gratuite, sau cel mai bine să meargă la caseria, la casa de bilete a Cinema Teatru Florin Piersic de la ora 2 până la ora 19 și își poate ridica direct invitațiile acolo fizic, ca să le aibă în mână. Da. E o chestie care țin la acest lucru. Sigur că îngreunează realizarea unor evenimente, să ofere gratuit evenimentul pe urmă locuitorilor cetății, dar cred că este menirea... De ce? Explică-ne puțin decizia. Eram foarte tânăr când am vizitat British Museum la Londra și acolo am fost surprins de această decizie a conducerii muzeului, care oferă gratuit celor care vor să aprofundeze cunoștințe, informații. Accesul este gratuit. Și atunci asta mi s-a părut un lucru foarte interesant, mai ales motivația, zicând că accesul la cunoaștere, accesul la cultură trebuie să fie gratuit. Și de atunci toate evenimentele care le organizez prin Asociația Culturală Pro Transilvania, atenție, nu concerte sau, lucruri care sunt coproducții și unde sigur că se vând bilete, dar toate evenimentele produse și organizate de Asociația Culturală Pro Transilvania sunt gratuite și oferite pe bază de invitații care se ridică, dar sunt gratuite către locuitorii cetății și nu numai, pe toți cei care sunt interesați să participe la un asemenea eveniment. În plus, mai trebuie spus un lucru. Cred că în mai toate evenimentele care le organizăm, noi celebrăm de fapt valoarea și aplaudăm rezultatele și excelența. Atât în ceea ce privește evenimentele în care eu sunt implicat cu Asociația Culturală Pro Transilvania, cât și cele în care sunt implicat sau le organizez împreună cu Clubul Rotary Cluj-Napoca. Pentru că și acolo avem evenimente care sunt dedicate celebrării și premierii valorii a elevilor olimpici și așa mai departe. Ca să revenim la Gala Laureaților, aceasta este motivația pentru care accesul este gratuit. A se înțelege că este un eveniment complex, deci sigur că sunt categoriile pe care le premiem, dar în acest an, între toate aceste categorii, vom avea momente muzicale deosebite, momente lirice deosebite, care au fost organizate de către Academia Națională de Muzică Gheorghe Dima, în regia talentatei Mihaela Bogdan. Îi vom avea pe scenă pe talentații interpreți, Larisa Prună, Ovidiu Barteș, Francesco Ionașcu, Florin Varga, Robert Bede, Diana Rad, Răzvan Timiș,
Zoltan Szükösd, Ana Taflan. Citesc ca să nu omit pe careva, e foarte important să nu omiți pe nimeni, iar la pian vor fi acompaniați de virtuoasa Codruța Gencan. Aceste momente muzicale vor fi intercalate între calupurile de premii, vor da evenimentului un caracter de spectacol, da? Iar la final am bucuria să anunț că vom avea și un recital extraordinar. Am reușit să o aduc din Statele Unite pe Laura Bretan, care născută la Chicago, așa, și care la vârsta de 14 ani a câștigat în România la ProTV, cred că era, Românii au talent, dar în același an a fost pe primele locuri și în foarte, foarte dificila competiție America's Got Talent, unde a ocupat primele locuri. Deci o talentată româncă, născută la Chicago și care va avea un recital la finalul evenimentului. Un format dinamic în care momentele de premiere sunt prestrate cu momente artistice ale celor pe care i-ai de foarte, foarte înaltă calitate, și cred în acest motiv că evenimentul își atinge scopul. Pentru că, de fapt, sigur, cultura și, în general, premierea culturii și premierea artei și premierea excelenței, de fapt, sigur, avem Academia Română, sigur, avem universitățile, sigur, avem școlile, avem instituțiile de artă, organizațiile de artă, și, sigur, păstrând proporția și rămânând modești, dar cred că și noi ne aducem o mică contribuție la a desemna valori, adică modele pentru generația tânără. Asta vreau să te întreb, care e rezultatul acestui exercițiu anual pe care îl faci și îl promovezi de a premia și a recunoaște valorile? De ce trebuie să facem lucrul? Putem să nu o facem și nu știu dacă se întâmplă ceva imediat. De ce trebuie totuși să o facem? Da. Este o întrebare care mi se pune des, Mihai. Și eu cred că în această epocă în care trăim noi, cred că sublinierea modelelor este importantă, mai ales pentru generațiile tinere. Dar nu numai. Și cred că această contribuție care tocmai acum am înșiruit-o, făcută de atâtea instituții foarte importante de cultură, și încă o dată, repet, păstrând proporțiile, dar unde și noi ne aducem o mică contribuție, cred că este foarte importantă. Este foarte importantă pentru că dacă vei face un sondaj între tinerii de azi și vei pronunța 3 nume, 3 stele de pe bolta culturii românești, ai putea avea surpriza să-ți spună: nu știm cine sunt. Asta este o realitate. Și atunci, cred că e important ca măcar acum, în perioada în care trăim, să arătăm câteva modele noi și încă o dată toți ceilalți pe care ți-am înșirat. Cred că este nu e doar o dorință a mea, e o obligație de-a mea. Un copil născut la Cluj, care a terminat liceul Emil Racoviță, care a terminat Universitatea de Medicină, care a plecat în lume și s-a întors să-și plătească datoria față de cetatea care l-a format. Cred că asta e explicația. Și să-ți adresez o întrebare care poate nu ți-o pune foarte multă lume. E mai greu acum să găsești valori pe care să le celebrezi, să le recunoști, decât în urmă cu 20-25 de ani când ai început acest demers? Cred că... Care e calitatea acestor oameni, acestor instituții pe care le premiezi acum față de valorile care se făceau în urmă cu 20? Cred că la început a fost o masă mare de personalități pe care noi le-am premiat, dar încă o dată, și aici trebuie să subliniem
e un lucru foarte important. Cine premiază aceste valori? Pentru că aceste valori nu le premiază Asociația Culturală și nici Matei Mico. Nu. Noi doar creăm acel cadru în care se desfășoară acest lucru și m-am ferit întotdeauna să fiu parte sau să mă apuc eu să mă implic în această lucrare. De la bun început am creat o comisie de nominalizare și de decernare a acestor titluri. De la bun început, președintele acestei comisii a fost domnul academician Ioan Aurel Pop. În acea vreme era la Cluj, era rectorul Universității Babeș-Bolyai, apoi a devenit președintele Academiei, iar din juriu au făcut parte de la bun început, deci ca președinte Ioan Aurel Pop, Ion Cristofor, Filipaș, scriitor, da, și care era implicat și în decernarea, statutului de cetățean de onoare al Clujului, deci avea un exercițiu foarte clar asupra cum se cerne procesul, cum se cerne un pic această lucrare și l-am avut pe jurnalistul Constantin Mustață, cunoscător al cetății. Apoi, după plecarea, din păcate, decesul lui Constantin Mustață, un pic s-a remodelat juriul, a rămas Ioan Aurel Pop, președinte Ioan Aurel Pop, în locul lui Constantin Mustață a intrat Demostene Șofron, un alt jurnalist cunoscător al cetății, îl vedeți peste tot la vernisaje, la concerte, peste tot, deci știe un pic happening-ul cultural al cetății și a intrat arhitectul Ionel Vitoc, care prin revista sa Orașul este un alt promotor al culturii și al valorilor cetății, iar mai târziu ni s-a adăugat o personalitate excepțională care este Radu Munteanu, domnul profesor universitar dr. Radu Munteanu, inginer Radu Munteanu, care întregește o echipă care ei sunt cei care nominalizează și decid cui se decernează aceste premii. Sunt mai multe titluri, medalii și distinții care vor fi acordate și care au fost și la edițiile precedente, vor fi acordate senior al cetății, în primul rând, apoi emblemă de Cluj, premiul Mecena, trofeul Spiritus Mentor și, bineînțeles, marele premiu al galei. Vorbește-ne puțin despre fiecare dintre ele și însemnătatea, semnificația acestor titluri. Deci ele au fost create în timp, nu au fost create deodată. În vremea aceea, Gala Laureaților era parte integrantă din balul operei. Dar premierile durau destul de mult pentru că, așa cum ai spus mai înainte, erau foarte multe valori atunci și pe scenă se adunau uneori și 15-20 de persoane la o categorie. Dura foarte mult și atunci, după 10 ani de eveniment în cadrul balului operei, am decis să fac Gala Laureaților a doua zi, tot la Opera Română, tot la Teatrul Național, dar sâmbătă era balul operei propriu-zis și duminică era Gala Laureaților. Așa a mers următorii 10 ani. Deci în două evenimente distincte, dar încadrate în balul operei. Apoi balul operei, după 25 de ani de producție a balului operei, am donat balul operei, acum este la Opera Națională Română din Cluj, și l-am donat împreună cu un trofeu care l-am creat, cu trofeul Lia Hubic. Și mă bucură să văd că opera continuă balul operei și continuă decernarea trofeului Lia Hubic. În același timp, tot după 25 de ani de producția Galei Universității de Artă și Design, numită Gala UAD, am donat-o Universității de Artă și Design, care o continuă, i-au dat o altă denumire, mai adaptată poate vremurilor de acum, și talentatul Lucian Broscățean, domnul profesor Broscățean, conduce mai departe evenimentul care se desfășoară în fiecare an. Între timp, sigur, am creat senior al cetății și aici trebuie să spun de la început, nu în accepțiunea de bătrân senior, nu în accepțiunea asta, ci de grand senior, de mare domn, deci de mare domn în domeniul lui. Asta vine tot dintr-o observație. În Spania, granzii, așa se numeau ei, granzii, aveau un privilegiu. Erau singurii care nu trebuiau să-și scoată pălăria în fața regelui. Deci ăsta era un privilegiu. Seniorii cetății sunt cei care
Noi trebuie să ne scoatem pălăria față de ei și nu ei față de noi. Deci cam aici a fost... După Seniori ai Cetății, am creat emblemă de Cluj, pentru că nu doar personalități, ci sunt și embleme ale Clujului care au dus faima mult peste hotarele cetății, a țării chiar, Grădina Botanică, Universitatea Babeș-Bolyai, sunt multe embleme, da? Care au făcut din Cluj, până la urmă, ceea ce este ca percepție asupra orașului. Pe urmă, sigur, a urmat premiul Mecena. Mecena sunt acei oameni care s-au implicat în nevoile culturale, sportive, ale cetății până la urmă și a cărui președinte acestui grup este domnul profesor universitar Ioan Zbârciu. De ce? Pentru că premiile care s-au acordat au fost, sigur, titlul, dar și un tablou pe care domnul profesor Zbârciu, artistul de data asta, pictorul Ioan Zbârciu, l-a donat cu această ocazie, cu un mod foarte generos. Așa. Apoi, în final, am creat încă un premiu, pentru că mi s-a părut că e foarte important. Este un premiu care se numește Marele Premiu al Galei și Marele Premiu al Galei a fost acordat până acum, prima dată a fost acordat domnului academician, deci Ionel Haiduc, pentru toată activitatea dânsului și pentru implicarea lui în gândirea multor dintre premiile Galei. Apoi, în anul următor, împlinind 90 de ani, Marele Premiu a mers la iubitul nostru actor, Florin Piersic. Pot să vă spun că anul acesta, Marele Premiu este a doua oară că vom decerna acest premiu, va merge către Cravata Galbenă, filmul Cravata Galbenă, către Serge Celebidache, care este fiul lui Sergiu Celebidache, va lua Marele Premiu al Galei și pentru că suntem în acest domeniu al filmului și al teatrului și al scenei în general, Marele Premiu merge către Dorel Vișan, marele actor Dorel Vișan, care și el, uite că se apropie de 90 de ani. Cred că... Mai avem un premiu despre care vreau să vorbim, da? Spiritus Mentor. Da. Și el devenit tradițional. Spiritus Mentor este o însumare de calități. Și aici am fost, cel puțin juriul a fost foarte restrictiv, ca să fiu sincer, și s-au dat foarte puține premii. Nu le pot devoala acum în emisiune, va fi seara în eveniment. Vom vedea cine sunt cei care primesc Spiritus Mentor, dar trebuie să fie personalități absolut ieșite din comun în domeniul lor, dar în același timp cu impact foarte mare, foarte larg asupra întregii societăți. Deci acesta este un premiu foarte, foarte important, Spiritus Mentor. Anfitrion, ca de obicei, al evenimentului, Anca Țurcașiu. Da. Să mai dezvolim un amănunt. Da, Anca Țurcașiu va fi anfitrionul evenimentului. Sigur, și la aceste momente va fi însoțită pentru anumite comentarii de Mostene Șofron, iar pentru premierile vor fi făcute de către personalități excepționale care vor urca pe scenă pentru fiecare categorie. Da. Cam ăsta este evenimentul și sper să fie adus din nou o contribuție la aplaudarea excelenței și a muncii de calitate pentru cetate. Cel mai vechi premiu cred că este Seniorii Cetății, care se acordă din 2009. Dacă am cercetat eu bine informațiile. Da, deci evenimentele au început în 2003, cu trofeul Iahubic.
trofeul Lia Hubic, care acum e acordat de acum e acordat de operă, da? Trofeul Lia Hubic a fost o dorință, făcând balul operei, fiind în operă, fiind în această ambianță, această lume lirică, sigur, m-am gândit să creăm un trofeu și sigur că mi-a plăcut să fie acest trofeu, să fie un trofeu clujan. Deci să găsim o personalitate clujană. Acordarea trofeului Lia Hubic s-a întâmplat într-un mod absolut ieșit din comun. Eu am creat un mic premiu am făcut un concurs și am creat un premiu, pe vremea 10.000 de lei, era o sumă, pentru cel care va veni cu o machetă, cu cea mai bună machetă. În juriu i-am propus atunci pe domnul director al atunci Operei Române, director al Operei Române din Cluj, pe Alexandru Fărcaș, domnul profesor Alexandru Fărcaș, și pe rectorul Universității de Arte și Design, atunci Ionică Zbârciu. Și ei au făcut la UAD, au făcut un concurs și, într-adevăr, unul din studenți a câștigat premiul. Ulterior, mulți ani mai târziu, a fost pentru o perioadă și rectorul UAD-ului, acel student de atunci, așa, și a venit ziua decernării și în ziua decernării am primit un telefon. Cu o zi înainte, și mi s-a spus domnul Mico, zice, la balul operei vreau să pregătiți de așa manieră că va veni domnul președinte Iliescu la bal. Sigur, cum să nu, era președintele României, adică nu mai conta cine, dar era președintele României. Zic, sigur, cum să nu, așa, bun. A venit SPP-ul, s-a uitat sub scaune, oglinzi, figuri, nu știu, bun. Și cu 2 ore înainte de bal, iar am primit un telefon și s-a spus, domnul președinte Iliescu este în Grecia, nu poate decola din cauza meteo, nu știu ce, nu ajungem la timp, dar delegația care vine la București este la Cluj și vă rog așa. Și, într-adevăr, mă sună la telefon, bună ziua, domnul Mico, o voce care vorbea cu am recunoscut imediat, era domnul academician Răzvan Teodorescu, atunci președinte la Academie, și îmi spune, da, am dorit să începem așa și să registrați un moment cu toată lumea, pentru că avem niște anunțuri importante. Trebuie să spun că balul operei l-am început în 92 și esența era să atragem atenția asupra stării de degradare în care se afla minunata clădire, sediu al Teatrului Național și a Operei Naționale Române din Cluj. Și în fiecare an... Problemă care nici acum nu e rezolvată complet. Exact, da. Și asta a fost dorința noastră, să tot atragem atenția, așa. Inclusiv unul din prezentatorii balului, care a prezentat 10 ani, un coleg de-al tău și un prieten de-al nostru, Rareș, nu? Permanent vorbea despre treaba asta. Bun. Și deci vine Răzvan Teodorescu, zice, pupitru, în spate era corul, orchestra, baletul, soliștii Operei Române, frumos, în semicerc. Nu? Și Răzvan Teodorescu zice, trebuie să vă anunț 3 lucruri. În primul rând, prin decret, începând de azi, Opera Română din Cluj-Napoca este ridicată la rang de operă națională română. Foarte bine. Aplauze. Bun. Al doilea lucru, zice, trebuie să vă anunț că s-a aprobat suma de, nu mai știu cât, ceva miliarde de lei pentru restaurarea, nu renovarea, restaurarea clădirii istorice. Extraordinar, fantastic, adică s-a realizat după 10 ani. Și zice, prin decret prezidențial vor fi decorați pe scenă o serie de artiști lirici care... Noi atunci pregătisem și trofeul Lia Hubic și prima care aveam să-i dăm trofeul Lia Hubic, l-am și conferit atunci, Alexandru Fărcaș l-a conferit, noi numai l-am pregătit. Așa, a fost chiar marea soprană Lia Hubic, îmbrăcată frumos și a drăguță ea, cu cămășuță, cu bluziță, cu jabou, cu nu știu ce, era în primul rând acolo. Și pentru acest lucru îl chem pe scenă pe președintele Cancelariei Ordinelor, șeful Cancelariei Ordinelor, care a venit un tip înalt, majestos într-adevăr, și a decorat o mulțime de artiști cu Ordinul Meritul Cultural
pe Lia Hubic în grad de ofițer, pe ceilalți în grad de cavaler, în diverse grade. Da. Și, deci, debutul acestui trofeu Lia Hubic a fost unul fantastic, pentru că a venit Răzvan Teodorescu, a venit șeful Cancelariei Ordinilor, a fost ridicată opera la rang de operă națională, s-au acordat fonduri, s-au acordat premii, deci mi s-a părut că e de foarte bun augur toată chestia asta. Așa a început asta cu premiile. Ce alte momente îți rămân în minte peste ani din momentul acordării acestor premii, fie că au avut loc în cadrul balului operei, ulterior a galei? Da. Care sunt momentele cele mai memorabile? Au fost foarte multe momente memorabile, dar ca să spun, trebuie să mă gândesc, au fost foarte multe. Dar povestesc unul care a fost într-adevăr. Deci, balul operei era un eveniment la care puteai să inviți într-adevăr personalități, și suna bine, Le Bal de l'Opera. Și eu invitam în fiecare an diverse personalități și l-am invitat, de exemplu, pe primarul de la Monaco. Da? Și primarul a venit. Pentru că Le Bal de l'Opera de Cluj, primarul de la Monaco. Bun. Care ne-a devenit și prieten. A fost de mai multe ori după aceea la Cluj. Bun. Și, bineînțeles, loja centrală și pică în anul când noi am acordat senior al cetății grupului clujan de academicieni, membrii Academiei Române. Președinte atunci era Ionel Haiduc. Și domnul academician Ionel Haiduc, care la rândul lui a fost primul rector al Universității Babeș-Bolyai după 90, a fost 2 mandate rector al Universității și 2 mandate președinte al Academiei. Deci o personalitate extraordinară. Chimist de renume. Și am vorbit cu domnul și am spus, domnul academician, pentru această manifestare nu ați putea să veniți toți în ținuta de la Academie. Și el mi-a spus, nu știu, trebuie să verific statutele, pentru că noi de obicei nu purtăm ținuta academică în afara Academiei, în afara instituției, dar verific. Și într-adevăr, se pare că a fost posibil, pentru că în momentul când s-au anunțat premiile, pe scena Operei Naționale Române din Cluj, era tot grupul, 17 academicieni, dacă bine țin minte, s-ar putea să fi fost 18 sau 16, dar în orice caz, 17 academicieni în ținută și domnul președinte Ionel Haiduc, cu sprâncenele lui albe, cu un majestuos. E o poză formidabilă a Galei Laureaților. Deci o poză formidabilă. Primarul stă în lojă și se uită. Și, sigur, se termină asta și mă duc, cum a fost spectacolul? Și asta văd că are o față așa era un pic timorat. Deci, repet, vorbim despre primarul de la Monte Carlo, Monaco, primarul, care acum au fost reales, cred că a 27-a oară. Deci, tot el e primar. Tot el. Bun. Și îmi zice cu o față așa sus, zice, Matei, zice, vous avez une académie? Și zic, bien sûr, 100 de ani avem. Și el îmi zice așa, noi nu avem. Și asta a fost o chestie care, adică tot evenimentul, ce impresie a putut lăsa unui om care trăiește într-o lume unde sunt evenimente foarte multe, da? El a mai venit de 2 sau de 3 ori la balul operei și la gală, în special, și a rămas un prieten foarte bun al României, da, pe care le vizităm din când în când la Monaco. Așadar, 23 aprilie, din nou să spunem, ora 19, Cinema Teatru Florin Piersic, gala laureaților, uniți, apropo, uniți, se numește Gala Laureaților, uniți, susținem excelența. Am vorbit despre susținerea excelenței, dar n-am vorbit despre unitate. De ce uniți susținem excelența? Pentru că cred că la ora actuală ar fi un imbold foarte potrivit. Atât pentru cei care vin să vadă și să se inspire din acest eveniment, cât cel mai mult mi-ar fi plăcut dacă ne-am fi putut uni și la susținerea evenimentului. Aici aerul este foarte rarefiat la susținerea evenimentului și mulțumim tuturor care fac acest efort, însă în ultima perioadă este tot mai greu să faci evenimente care nu sunt evenimente neapărat de masă. Sau comerciale.
Asta nu se înscrie. Poate că cei care ne urmăresc sau cei care vor citi știri despre Gala Laureaților în ziua de Cluj, în zilele următoare, sau poate dintre cei care chiar vor participa pe 23 aprilie la Gala Laureaților, să devină și susținători mai activi ai te-ai bucurat, ne-am bucurat. Crede-mă că ne-am bucurat foarte mult, foarte mult. Acestui exercițiu de recunoștință, care până la urmă asta este gala. Mereu avem această problemă și am spus-o uneori. Producător, nu vorbesc numai de gală, în general, producător a unor evenimente culturale care nu sunt neapărat evenimente de masă, înseamnă în primul rând să fii cerșetor. Deci producător egal un pic cerșetor. Doamne, vă rog frumos dacă puteți să... Da. Din păcate. Din păcate. Poate trăim și momentul în care să nu mai avem aceste griji. Banilor nu e cea mai importantă și energiile se pot duce înspre zona creativă. Dar îți garantez, Mihai, că nu lăsăm ștacheta jos la calitate, de la invitații, la eveniment, la invitați, la absolut tot ce se întâmplă, ștacheta rămâne sus, indiferent de câtă lume vine alături de noi. Felicitări pentru tenacitate în acest caz și felicitări pentru Rotary for Charity. De data asta, alături de Clubul Rotary, Cluj-Napoca, clubul este organizator principal, dar tot în parteneriat cu Asociația Culturală Pro-Transilvania, dar și cu Asociația Veteranilor Militari și a Veteranilor cu Dizabilități Sfântul Mare Mucenic Dimitrie Izvorâtorul de Mir, un eveniment unde tot împreună, aici la gală împreună susținem excelența, aici împreună putem susține un lucru mult mai concret, dar la fel de plin de empatie și de necesar, și anume eveniment care a scop principal, e un cross, până la urmă să spunem, un cross caritabil, evenimentul are ca scop principal strângerea de resurse financiare, iată că asta e problema cea mai mare, strângerea de resurse financiare pentru finalizarea proiectului de reabilitare a secției de oncologie pediatrică a Institutului Oncologic Profesor Dr. Ion Chircuță. Așa este. Acum 3 ani, la inițiativa Clubului Rotary Cluj-Napoca, a unuia dintre membrii a lui Puiu Leanca, eu eram președintele clubului în acel moment și la inițiativa lui Puiu Leanca noi am pornit această lucrare, pot să o numesc, să ne implicăm în reabilitarea secției de pediatrie oncologică a Institutului Oncologic Ioan Chiricuță din Cluj. O secție unde ne-am propus să schimbăm mobilierul, paturi, noptiere, zugrăveli, tarchet, prize, mă rog, pentru una din secțiile cele mai grele din orice institut oncologic, pentru că e vorba de copii, imaginile sunt sfâșietoare acolo, sunt sfâșietoare. M-am implicat să creăm acest moment, dar nu am lăsat să publicăm niciun fel de fotografii sau imagini din institut, pentru că nu vrem să... Nici nu cred că e nevoie, pentru că ne putem și imagina deci de aceea nu sunt imagini despre treaba asta și trebuie să spun că în primul an, cu susținerea unor mecena adevărați, da? Putem să numim, fără să ezităm. Fără nicio problemă, nu? Sigur, Banca Transilvania, Horea Ciorcilă, trebuie să numim pe Dorel neapărat, chiar dacă trebuie să-l numim pe Dorel Goia, așa, și alții, da, ne-au stat alături la o cină de fundraising, se numește asta, așa, s-au adunat niște fonduri cu care am putut începe, sprijinit și de câteva cluburi din străinătate, 2-3 cluburi din Italia, un club din Olanda, un club din Ungaria, care au contribuit la realizarea primei părți. Și am reușit, sub mandatul meu, să închei prima parte a proiectului. La termen, pe 30 iunie, am pus placa
cam jumătate din proiect a fost terminat. Apoi, anul trecut, când lucrurile, cum vorbeam și mai înainte, cu banii devin din ce în ce mai dificili, am zis, trebuie să facem ceva și atunci am zis, ceva ce este în trend, ce își dorește lumea. Lumea dorește să mens sana in corpore sano, să alerge, să fie în aer liber. Hai să facem și noi un cross, dar nu de viteză, ci un cross caritabil, o alergare și, cum ai spus, pentru strângere de fonduri, dar aici vreau să subliniez un lucru. Sigur că această mișcare este dedicată strângerii de fonduri, dar în egală măsură, la fel de important este și a arăta solidaritatea cu copiii care sunt sus pe secția de oncopediatrie. Deci, sigur, contribui cu o sumă, că e 150 de lei sau 100 de lei, depinde. Elevii au reducere, elevii, studenții au reducere, militarii au reducere, dar important este, sigur, și contribuția, fără discuție, dar în egală măsură, cel puțin la fel de importantă, este demonstrația de solidaritate cu ceea ce se întâmplă acolo sus și bucuria că poate nu ești și tu oarecum nevoit să umbli acolo pe secție. Evenimentul are loc sâmbătă, în 25 aprilie, o să începem la 10 dimineața, sunt 3 alergări de 3 km, de 9 km și de 2 ore. Pe platoul sălii sporturilor este plecarea și mulțumim primăriei care, într-adevăr, a realizat acest parcurs foarte bine pus la punct în jurul Someșului. Tot traseul și exact de 3 km de la plecarea la sala sporturilor, trecem podul, ne întoarcem pe la podul Garibaldi și sunt 3 km. Deci un tur complet este de 3 km, foarte elegant, foarte bine pus la punct, așa, nu încurcăm circulația, deci nu intrăm în centru, nu facem dezechilibre care să, totul se întâmplă în natură, pe malul râului, așa, Someșului nostru și avem această alergare care sperăm să aducă anul acesta. Targetul nostru este să avem 1000 de alergători. Anul trecut am făcut 600. Targetul nostru ar fi 1000 de alergători și imboldul nostru este vino și tu. Aleargă pentru o cauză nobilă. Garantez pe toți alergătorii că fiecare ban care îl donează este folosit în exclusivitate, da? Pentru scopul pe care îl anunțăm, reabilitarea secției de oncologie. Costurile organizării evenimentului sunt suportate de sponsori. De sponsori, privați sau firme. Toate acele, să spunem, taxe de participare, 100% din taxele de participare merg direct la acest proiect de realizare. Exact. 100% din toți banii, toate taxele merg direct la acest proiect. Tot restul, tricouri, medalii, toate sunt de către sponsori. Pentru ca să facem o lucrare curată din punct de vedere și etic. Da? Acum, sigur că noi nu știm anul acesta, mai avem până atunci o săptămână bună, așteptăm să vedem spre miercuri, joi, numărul final, spre final de cei înscriși, pentru că începând de miercuri începem împărțirea tricourilor și a kiturilor de participare. Această parte de predare a kiturilor se va face, vom anunța asta pe site-ul Rotaran, se va face la Cinemateatru Florin Piersic, acolo la Cafeneaua Mărgelatu. Am creat un spațiu special unde cei care sunt înscriși vin să-și preia. Da. Ce trebuie să facem ca să ne înscriem? Cum ne înscriem la eveniment? Este foarte simplu, trebuie intrat pe site rotaran.ro, pe rotaran.ro și acolo sunt pașii exacti pentru înscriere. Cel mai important lucru este să participe lumea. Dar încă o dată repet, ca să fie foarte clar înțeles, pe de o parte este partea materială foarte importantă, dar la fel de importantă, că nu și mai, poate unii vor să participe la Rotaran, dar nu vor să alerge. Și zice, atunci nu participați, poate nu alergați, poate,
Nu puteți alerga 9 km sau 2 ore, dar e o plimbare, pentru că nu este de fapt un concurs în adevăratul sens al cuvântului. Și cel mai important lucru îi nu stați pe gânduri, înscrieți-vă și participați la Rotaran. Asta e sloganul. Trebuie să spun că, sigur, avem istoric numai de anul trecut. Suntem la a doua ediție. Anul trecut, câștigătorul cursei cele mai lungi, un maraton, de fapt, a fost un militar, Alin Danci. Și acest militar care a câștigat cursa, o persoană extrem de plăcută, foarte simpatic, a alergat ultima tură cu drapelul de luptă al unității. Nu e ușor, alergi după ce maraton, deci a alergat așa. Și ultima tură a alergat cu drapelul de luptă și a și câștigat. Deci și cu drapelul. Și ne-a venit confirmarea și anul acesta. El a participat la 2 acțiuni cu trupele din care face parte, la diverse exerciții. Și acum, de vreo săptămână, în Norvegia, a fost o cursă extrem de dificilă, de nu știu cât timp, cu rucsacuri, adică, și cine credeți că a câștigat? Erau din mai multe țări trupe acolo. Cine intră cu drapelul de luptă câștigător? Alergătorul nostru, Alin, pe care am vrut să amintesc acest lucru ca să-l felicit încă o dată, pentru că e un lucru extraordinar. Trebuie să mulțumesc în mod special domnului general Cernat, comandantul diviziei Gemina, care s-a implicat în realizarea organizării acestei alergări, instituțiilor de forță, poliției, jandarmeriei, poliției locale, ISU, ambulanța, SMURD-ul, care toți și-au dat concursul pentru ca această alergare să se desfășoare în optime condiții și au trimis și alergători. Școlile au participat, universitățile, deci e o alergare un pic altfel decât celelalte alergări, care nu au doar un scop sportiv, și sigur și celelalte alergări au niște scopuri de binefacere, dar această alergare are un scop de solidaritate, ceea ce nu știu în ce măsură au alte alergări. Și vreau să mulțumesc în mod special unui sponsor care a intrat acum, care este Decathlonul, și intrarea Decathlonului în Rotaran pentru mine a fost o bucurie mare, pentru că ei pun sigiliul seriozității acțiunii. Decathlon nu se implică decât în acțiuni sportive la care verifică seriozitatea și, într-adevăr, curățenia sportivă, dar și etică a evenimentului. Deci, din acest an, Decathlon este alături de noi la acest eveniment. Mulțumesc, Matei. Așadar, tragem concluzia: 23 aprilie 2026, Cinema Teatru Florin Piersic, ora 19, Gala Laureaților, apoi sâmbătă, 25 aprilie, la 10 dimineața, Rotaran for Charity, dar ca să participați trebuie să vă înscrieți pe site-ul rotaran.ro. Sperăm că cât mai mulți dintre cei care ne-au urmărit vor participa poate la ambele evenimente. Îi așteptăm cu drag. Joi o porție de cultură și sâmbătă o porție de sănătate și solidaritate. Ambele împachetate în acest Rotaran for Charity. Felicitări pentru cele 2 evenimente, felicitări, Matei, pentru tenacitatea cu care continui să te implici în astfel de cauze și astfel de evenimente. Să nu uităm, în toamnă continuă Transilvania Fashion Festival, Festivalul Internațional de Modă Transilvania Fashion. Poți să confirmi deja? 10-12 septembrie, prima zi dedicată celor 100 de ani a Universității de Artă și Design, care își serbează centenarul. Dar până atunci mai avem 2 evenimente de modă, odată în centrul Clujului, pentru un târg de arhitectură, și pe urmă avem, sigur,
iarăși un eveniment de mare sensibilitate. Pentru ei se numesc persoane cu dizabilități, iar eu îi numesc persoane cu abilități deosebite, pentru că în ciuda și în pofida handicapului sunt în stare să facă aceste evenimente pe care le fac de modă. Persoane cu abilități speciale. Mulțumesc, Matei Mico, pentru prezența în emisiune, pentru munca pe care o faci în comunitate. Mulțumesc pentru prezența la emisiune. Eu sunt, ca de obicei, la final aici, ca să vă urez o zi excelentă în continuare.